tot dă cineva în mine. Deci m-am făcut cu ăștia, m-am făcut de la ăștia cu mâncare. Doamne. Hai că mi-am făcut strange de 8 minute. Ce ai făcut? Strange de 8 minute. Vezi că-ți dau un hit și ai zburat. Da, hai că o să am cam mult strange-ul ăsta. Vezi că s-ar putea să te dai sub apă, bă. Da, dă ăla, cineva, mă. Aici e anti-PvP. Și cum ăla poate să dea? Ce? Bă, eu mi-au A, nu, nu e hit. anti-PvP. Bă, nu știu cum de ăsta. Bă, lolo, mi-au damage de la gard. Mersi. Te-au băgat înăuntru original. Aha. De asta am și mulțumit. Că eu am rugat să mă bagi. Nu mor. Da, dă cineva în mine. Bă, eu nu fac. A dat unul mini, ești nebun? Dă unul cu arcul, bă, acum. Dar nu, că nu mi-arată cine m-a lovit. Asta e chestia. Am văzut o săgeată de undeva. Ia stai că mă duc să-mi iau alți buți, că ăștia îi fac praf. Uite, iar a dat-o mini cineva. Băi, las-o. Iar a dat-o mine. Uite un prost. Băi, unul aici cu vanish. Ai auzit cum a dat? Acum te-am atacat eu din greșeală.